Dorința exagerată de înavuțire se poate transforma într-o putere mistificatoare. Salut, prieteni! Astăzi o să vorbim despre Moara cu noroc, scrisă de Ioan Slavici. Așadar, ce experiență a avut Ghiță la așa zisa moară cu noroc? Exact, cu bani. Voi încerca să prezint informațiile despre această operă în ordinea în care o să o punctăm la eseu și vom începe cu datele despre autor. Ioan Slavici este unul dintre cei 4 mari clasici ai literaturii române, alături de Mihai Eminescu, Ion Luca Caragiale și Ion Creangă. Novela Moara cu noroc a fost publicată în revista Novele din Popor în anul 1881. Opera este o novelă realistă și de analiză psihologică. Ea este realistă deoarece curentul literar în care se încadrează este realismul, iar acesta este dat de tematica socială și anume dorința de înavuțire. Perspectiva narrativă este obiectivă, iar tipologia personajelor, Ghiță este tipul negustorului necinstit care dorește să-și schimbe statutul social, iar Lică este unealta destinului. Avem tema, și anume efectele dorinței de înavuțire sub puterea mistificatoare a banului. Totodată avem tema destinului și tema familiei. Titlul, în sens denotativ, cârciuma pe care o ia Ghiță în arendă se află lângă o moară ce a încetat din a mai măcina, iar în sens conotativ, moara ilustrează măcinarea sufletească a lui Ghiță, iar secvența sau structura cu noroc este de fapt cu ghinion. Ghiță are noroc la moară doar înainte să apară Lică acolo. Așadar avem mai departe structura, iar aceasta este alcătuită din 17 capitole. La indici spațiali, acțiunea se desfășoară la Moara, plasată între localitățile Ineu și Fundureni. Avem și indici temporali, cum ar fi că acțiunea începe de la Sfântul Gheorghe și se sfârșește de Paște. Așadar, Sfântul Gheorghe este un învingător, iar Ghiță este cel învins, iar Paștele semnifică curățarea păcatelor, dacă pot să spun așa, iar focul reprezintă curățarea acelui loc. Iar conflictele, avem două tipuri de conflicte, interior și exterior. Conflictul interior reprezintă oscilarea personajului între dorința de a rămâne om cinstit, dar sărac, și patima pentru bani. Iar cel exterior reprezintă conflictul de natură socială între Ghiță și Lică. Totodată, conflictul de natură familială între Ghiță și Ana. Avem mai departe relația incipit-final. Începutul și finalul se află într-o simetrie, deoarece novela începe cu vorbele bătrânei și se termină la fel. Citez. Omul să fie mulțumit cu sărăcia sa, căci dacă e vorba nu bogăția, ci liniștea colibei tale te face fericit. Dar voi să faceți după cum vă trage inima și Dumnezeu să vă ajute și să vă acopere cu aripa bunătății sale. Eu acum sunt bătrână și fiindcă am avut și am atât de multe bucurii în viață, nu înțeleg nemulțumirile celor tineri și mă tem ca nu cumva, căutând acum la bătrânețe un noroc nou, să pierd pe acela de care am avut parte până în ziua de astăzi și să dau la sfârșitul vieții mele de amărăciunea pe care nu o cunosc decât din frică. Voi știți, voi faceți, de mine să nu ascultați. Am încheiat citatul. Citez. Luni, pe la prânz, focul era stins cu desăvârșire și zidurile afumate stăteau părăsite, privind cu tristețe la ziua senină și înveselitoare. Din toate celelalte nu se alesese decât praful și cenușa.
grinzi, acoperământ, dușumele, butoaie din pivniță, toate erau cenușă și numai pe aici, pe acolo, se mai vedea câte un cărbune stins, iar în fundul gropii, care fusese odinioară pivniță, nu se mai vedeau decât oasele albe ieșind pe aici, pe acolo, din cenușa groasă. Bătrâna ședea cu copiii pe o piatră de lângă cele 5 cruci și plângea cu lacrimi alinătoare. Se vede că au lăsat ferestrele deschise, zise ea într-un târziu. Simțeam eu că nu are să iasă bine, dar așa le-a fost dat. Apoi ea luă copiii și plecă mai departe. Am încheiat citatul. Caracterizarea personajelor. Începem cu Ghiță, din punct de vedere social, moral și psihologic. Așadar, din punct de vedere social, Ghiță este un cizmar modest, dar cu spirit de inițiativă. Asta a fost la începutul novelei, iar din punct de vedere moral, la început el are tăria morală de a-și asuma destinul celorlalți și se dovedește a fi un om harnic și cinstit, dar pe parcurs se abate de la normele morale, iar din punct de vedere psihologic, el este un om învins de propria slăbiciune și este lipsit de fermitate. Acum vorbim pe scurt despre Lică, tot la fel din punct de vedere social, psihologic și moral, social, moral, psihologic. Din punct de vedere social, el este un porcar cu stare care poate să plătească turmele pierdute sau furate. Din punct de vedere moral, el este orgolios, înfumurat, slăbiciunea lui este să-i domine pe ceilalți, iar din punct de vedere psihologic, trăiește cu un puternic conflict psihologic în momentul intrării în biserică. Acesta trăiește un sentiment de frică provocat de prezența lui Dumnezeu și se teme să nu fie prins. Aici putem vorbi și despre caracterizarea personajelor în mod direct, indirect și caracterizarea indirectă reiese din faptele personajelor, iar caracterizarea directă este realizată de către narator, celelalte personaje sau chiar autocaracterizarea. Eu nu o să mai fac caracterizarea aceea, deci o veți face voi. Trecem mai departe la scenele semnificative. O primă secvență semnificativă este apariția lui Lică Sămădău la Moara cu noroc. Apariția acestuia tulbură echilibrul familiei, dar și pe cel interior al lui Ghiță. Acesta, cu toate că este conștient de pericolul pe care îl reprezintă Lică, nu se poate sustrage ispitei malefice pe care aceasta o exercită asupra sa. Ghiță devine temător, suspicios, ezitant și își pierde liniștea. Temerile îl fac să-și ia măsuri de precauție, cum ar fi și-au slugă, pistoale și câini. Iar o altă secvență semnificativă este atunci când în ultima treaptă a degradării morale a lui Ghiță are loc, orbit de furie și de dorința răzbunătoare, o folosește pe Ana ca momeală, aruncând-o în brațele lui Lică, iar în cele din urmă o ucide. La rândul său, el este omorât de răuți din ordinul lui Lică. Aceasta a fost opera pe care am pregătit-o pentru astăzi. Dacă ați ajuns până aici, m-ar ajuta foarte mult dacă ați lăsa un like pentru susținere, iar data viitoare ne vedem cu o prezentare, sau mai bine spus cu o discuție școlară despre romanul Ion, scris de Liviu Rebreanu. Deci, pe data viitoare! Pa!